Te începe să fie. Da? Stimați jurnaliști, dragi cetățeni, vin în fața dumneavoastră astăzi să vă aduc mai multă informație despre situația la zi din sectorul energetic din țara noastră și măsurile care le va întreprinde Guvernul pentru următoarea perioadă. În condițiile în care, la nivel regional, avem un război, iar riscurile sunt considerabile în sectorul energetic, nu numai pentru Republica Moldova, dar și pentru întreaga regiune sau întreaga Europa. Vă informez că după mai multe scrisori trimise de Minister și Moldova Gaz către Gazprom, referitor la prelungirea termenului de clarificare a plății datoriei istorice privind livrarea gazelor pe malul drept al Nistrului, până în acest moment nu avem niciun răspuns. Reamintesc că până la data de 1 mai ar fi trebuit clarificate atât volumul datoriei, cât și modalitatea de plată a acesteia. Din păcate, auditul datoriei nu a putut fi realizat și nici Comisia Economică Ruso-Moldovenească nu s-a întrunit. Cele două acțiuni fiind premergătoare și condiționând clarificarea plății datoriei. În toată această perioadă, autoritățile Republicii Moldova au acționat cu bună credință într-un context regional extrem de complicat. Indiferent de felul în care va decide să acționeze Gazprom, noi ne-am pregătit pentru orice scenariu. Și am asigurat în această perioadă incertă alternative, astfel ca oamenii să nu aibă de suferit. Avem un plan de a trece cu bine peste orice situație. Vom continua să lucrăm pentru a crește securitatea energetică a țării, pentru independența și suveranitatea energetică. Intervenim în continuare în legislația statului pentru a avea obligații clare de a stoca gaze naturale și am alocat 150 milioane euro împrumutați de la BERD pentru crearea unor rezerve de gaze naturale în vara acestui an. Pregătim Energocom cu ajutorul partenerilor externi pentru a putea accesa în mod eficient piețele externe de gaze naturale. În prezent, compania este în etapă de precalificare a unor traderi internaționali de gaze, potențiali furnizori pentru Republica Moldova. Avem un interes sporit în acest sens. Peste 7 companii au aplicat și sunt gata să livreze gaze pentru țara noastră. Sunt companii serioase, cu experiență. Unele din ele deja au livrat gaze pentru țara noastră în luna octombrie anul trecut. Investim în proiecte de eficiență energetică. Doamna prim-ministru deja a menționat despre primele 200 milioane alocate din buget chiar în acest an. Ne dorim izolarea termică a mai multor instituții publice, școli, grădinițe, spitale, cu obiectivul de a reduce consumul și implicit reducerea facturii la energie. La moment, pentru luna mai, avem alternative pentru alimentarea cu gaze naturale. Avem 24 de milioane de metri cubi de gaze naturale stocate în sistemul de transport al României și al Republicii Moldova. Menționez că necesarul de gaze pentru malul drept al Republicii Moldova pentru luna mai este de 45 de milioane metri cubi. Facem economii. Termoelectrica lucrează pe păcură. Combustibil, care în prezent este sursă mai ieftină decât gazele naturale, ținând cont de donațiile pe care le-am primit din partea Guvernului României și pentru care le mulțumim mult încă o dată. În acest sens, necesarul de gaze pentru luna mai, odată ce termoelectrica lucrează pe păcură, scade de la 45 milioane metri cubi la aproximativ 32 de milioane metri cubi. Din aceste 32 de milioane metri cubi, cele 24 care sunt deja stocate asigură cel puțin 75% din nevoia de gaze pentru luna mai. În caz de întrerupere a livrărilor de gaze, Energocom va achiziționa gaze naturale de pe piață. Experiența care am avut-o deja în criza de gaze din luna octombrie a anul trecut. La precalificarea realizată de companie, după cum deja am menționat, avem 7 companii,
traderi internaționali interesate pentru a furniza gaze pentru țara noastră. Prețurile pe piețele internaționale de gaze sunt în scădere. Chiar dacă contractul cu Gazprom ne oferă un preț mai mic decât pe piață, această diferență nu este foarte mare. Evident, volatilitatea prețurilor este încă o incertitudine, putând varia în mod imprevizibil, fie crescător, fie descrescător. Vă voi da cifrele pentru luna aprilie, din momentul în care s-a schimbat formula. Prețul de achiziție a gazului pentru luna aprilie de la Gazprom este 1.193 de dolari. Prețul mediu de achiziție de pe piață, dacă se achiziționa în luna aprilie până în primele 20 de zile, ar fi fost 1.226. Referitor la tarif, nu se planifică creșterea acestuia pentru consumul din lunile aprilie și mai. Începând cu luna iunie, vom lua decizie în funcție de prețul de achiziție a gazului. Menționez ce am spus un pic mai sus. Pe piețele internaționale, prețul la gaz, încet, încet, este în scădere. Avem o situație fără precedent în același timp, când prețul de achiziție a gazului pe timp de vară este mai mare decât pe timp de iarnă. Această situație fără precedent este în toată Europa și este, cred că, pentru prima dată când avem o astfel de stare a lucrurilor. Soluțiile pe care le avem pentru energia electrică. În cazul în care Gazprom nu va furniza gaze naturale începând cu 1 mai, atunci, în consecință, nici MGRES nu va mai putea asigura cu energie electrică consumul de pe malul drept. Și pentru acest scenariu ne pregătim, astfel încât să asigurăm surse alternative de energie electrică. Pregătim Energocom pentru achiziții centralizate de energie electrică, fiind într-o situație excepțională pe piața energiei. Deciziile despre acest subiect au fost luate la Comisia Situații Excepționale. Energocom a lansat deja licitația și așteptăm ofertele până pe data de 22 aprilie, adică până vineri. Conform discuțiilor cu MGRES, pe care le-am avut până în ziua de astăzi, ei au propus un preț de 76 de dolari pentru un megawatt și doar pentru 70% din volumul necesar de energie electrică. Aceste discuții le-am avut la sfârșitul lunii martie și pe parcursul primelor săptămâni din luna aprilie. Ca surse alternative capabile să înlocuiască producția MGRES ar fi energia electrică produsă în Ucraina. Inclusiv vom fi nevoiți să cumpărăm cel puțin 30% din Ucraina pentru a acoperi întregul necesar de energie electrică. Prețul pe piața din Ucraina, de exemplu, pentru energia în bază, era de 63,5 dolari megawatt oră, mai mic decât a propus cei de la MGRES. Iar la operatorul pieței energie electrică în bază se vindea cu 75 de dolari. Noi continuăm în continuare discuțiile cu partenerii din Ucraina și sperăm că până vineri și în zilele următoare să avem mai multe răspunsuri. În România prețurile sunt mult mai mari, ieri prețul energiei în bază fiind de 241 de euro. După data de 22 aprilie vom ști exact care sunt ofertele și volumul care este gata să fie livrat atât de MGRES cât și de partenerii noștri din Ucraina. Obiectivul nostru rămâne în continuare acela de a identifica cel mai mic preț pentru oameni, de a achiziționa din surse diversificate și de a crește securitatea energetică a țării noastre. În concluzie, dacă contractul cu Gazprom va fi suspendat de partea rusă după 1 mai 2022, avem soluții de aprovizionare atât cu gaze naturale cât și cu energie electrică. Și depunem tot efortul ca impactul de prețuri să fie cât mai mic. Vreau să vă asigur, dragi cetățeni, că indiferent de evoluția situației pe piața energetică, Moldova va fi asigurată cu gaze naturale și energie electrică.
Moldovenii vor beneficia în continuare de acces la gaze naturale și energie electrică, indiferent de situația contractului cu Gazprom. Libertatea și independența noastră energetică ne costă. Din păcate, este un preț mare pentru unii sau mulți dintre cetățenii noștri. Dar, după începerea războiului din Ucraina, este clar pentru toți că nu avem o altă cale. Trebuie să fim solidari, să fim gata să plătim acest cost al independenței. Suntem deja implicați de plin în procesul de promovare tot mai mult a eficienței energetice a țării, prin investiția acelor 200 de milioane care au fost alocați prin rectificarea bugetului. Investiții din care vor rezulta reduceri substanțiale ale consumatorilor și implicit reducerea facturilor la energie. Spre exemplu, o grădiniță izolată termic din satul Chirsova, Găgăuzia, achită 20.000 de lei pe lună în perioada rece a anului, date din luna ianuarie. Alte grădinițe neizolate în vecinătatea acesteia au achitat între 40 și 60.000 de lei. Pentru moment, lucrurile par dificile, dar cu o economie inteligentă, rezonabilă a energiei, vom trece mai ușor această perioadă grea până ce lucrurile se vor stabiliza la nivel internațional. În acest sens, îndemn toți cetățenii și agenții economici să se gândească la acțiuni mici, dar care pot ajuta. Schimbarea becurilor electrice care consumă mai puțin, izolarea locuințelor, instalarea termostatelor sunt doar câteva din ele. Și cum zice o zicală din popor, omul gospodar își face vara sanie. Îndemn toți cetățenii în această perioadă de vară să ne pregătim pentru viitorul sezon de încălzire. În zilele următoare vă voi ține la curent în legătură cu eforturile noastre pentru creșterea securității energetice a țării și diversificarea aprovizionării cu energie, atât gaze cât și energie electrică, și protejarea populației față de efectele negative ale situației de pe piața energiei. Vreau să închei spunând un lucru pe care îl cred cu tărie. Cu mai mult curaj și solidaritate vom trece cu bine și peste această criză. Eu vă mulțumesc pentru încredere și susținere în aceste timpuri dificile pentru țara noastră, dar și pentru întreaga regiune și întreaga omenire. Ori toată lumea înțelege că războiul neprovocat și nejustificat din Ucraina creează situații extrem de dificile și eu sunt sigur că, cum am demonstrat începând cu 24 februarie, ne vom descurca și în continuare. Eu vă mulțumesc și cu mare drag am să răspund la întrebările pe care le aveți. Oksana Bodnar, Publica TV. Domnule Spănu, vreau să precizez la dumneavoastră, în primul rând, cum calificați lipsa răspunsului de la Gazprom și cu cine mai exact ați încercat să vorbiți de acolo? Este vorba doar despre transmiterea unor scrisori sau chiar poate ați încercat să contactați pe cineva de la Gazprom, din autoritățile de la Moscova? Deci, eu, în primul rând, calific această sau lipsa unui răspuns cum am calificat și celelalte acțiuni ale Gazpromului încă în perioada octombrie, noiembrie, decembrie, ca nejustificate și neprietenoase. Ori eu cred că un partener comercial serios își anunță intențiile cu ceva timp înainte. Presupun că iarăși vor să ne aducă în situația în care să fim în ultima zi și să nu avem un răspuns, precum au fost și în alte luni. Dar am menționat măsurile pe care le-a luat guvernul, respectiv și după 1 mai noi suntem asigurați cu gaz în continuare. Noi am trimis scrisori, am trimis și eu de la minister, cât și Moldova Gaz, și este corect să primim un răspuns. Atât timp cât războiul continuă în Ucraina, va fi foarte complicat să avem o alt fel de comunicare cu Gazprom. De asemenea, vreau să precizez care sunt aceste mai exact 7 companii care participă. De unde și...
Am menționat, nu pot să dau numele acestor companii pentru că este un proces de precalificare. Atunci când va fi încheiat, el va fi făcut publice de companie. Sunt companii internaționale, și inclusiv și din România, și din Polonia, și din Olanda. Respectiv, unele din ele deja au participat la achiziții de gaze din luna octombrie și sunt cunoscute, dar un pic de răbdare și ele vor fi anunțate. Și despre tarifele la energie electrică, în condițiile în care vom cumpăra, cum ați spus, cel mai probabil 30% din Ucraina, am anunțat această licitație, totuși să ne așteptăm la creșterea prețului, la creșterea tarifului pentru consumatori. Ar fi mai corect să ofer un răspuns după ce vom primi ofertele, după 22 aprilie, dar ieșind din cifrele care le avem astăzi, s-ar putea să avem o creștere a tarifului pentru energie electrică. Dar cu cât aproximativ, ca să înțelegem? Este greu, nu mă puneți să dau niște cifre care nu sunt verificate, ținând cont că nu avem răspunsuri foarte clare la prețul de achiziție. Și asta ar putea să se întâmple deja din luna mai? Nu cred că din luna mai, cel mai probabil ar putea să se întâmple sau tariful să fie aplicat începând cu luna pentru luna mai, dar plătit în luna iunie. Da. Mm-hmm. Dar compensații din partea statului în acest sens? Deci, haideți mai întâi să trecem de această perioadă, după care vom discuta. Bine. Bună ziua, Mihaela Ursu, TVR Moldova. Vreau să întreb dacă am putea achiziționa gaze naturale prin intermediul Bursei Române de Mărfuri. Președintele Bursei Române de Mărfuri spunea că, din punct de vedere tehnic, de la 1 mai acest lucru ar fi posibil. Deci Bursa Română de Mărfuri este o platformă, da. Dar noi vom putea achiziționa de la cele companii pe care le-am precalificat. Colegii de la Energocom și Moldova Gaz și toate celelalte sunt în discuție. Dacă acest scenariu va fi posibil, cu siguranță va putea fi aplicat. Mihaela Tabarcea, ProTV. Ați spus că pentru lunile aprilie și mai nu se va mări tariful la gaz. Moldova Gaz a anunțat că deja are devieri tarifare pentru luna aprilie, din cauza prețului de achiziție și a tarifului, cine va acoperi aceste cheltuieli? Deverile negative și pozitive este o practică normală pe această piață. Ori, eu am menționat de mai multe ori că în luna, spre exemplu, luna februarie și martie, Moldova Gaz a avut deveri pozitive. În tarif era $620, prețul de achiziție era de 540-560. Deci, la moment nu este critic, ori Moldova Gaz reușește să-și achite factura. Astăzi este ultima zi, din informația pe care o am, astăzi Moldova Gaz va închide factura pentru luna martie și avansul pentru aprilie. La fel, din discuții, nu ar fi o problemă, ținând cont că avem cele 24 de milioane de metri cubi stocate pentru luna mai. Dacă aceste diveri vor crește și Moldova Gaz nu va putea achita, atunci cu siguranță va trebui să revenim să discutăm și despre tarif. În cazul în care vom cumpăra gaz din altă parte, care va fi rolul Moldova Gaz în continuare? Moldova Gaz rămâne compania care deține sistemul de, sau prin Moldova Transgaz, sistemul de transport, distribuție și furnizare. Și dacă vom ajunge ca Energocom să achiziționeze de pe piață, ca și în luna octombrie, Moldova Gaz va avea obligația să achiziționeze acest gaz de la Energocom și să-l livreze către consumatori, fie casnici, fie agenți economice. Sunt deja companii care au aplicat la licitația pentru energie electrică? Este un proces închis, la moment nu am aceste date, mai așteptăm câteva zile, dar cu siguranță va fi un interes inclusiv din partea companiilor din Ucraina. Și la ce etapă se află auditul? Ați reușit să găsiți o companie care... Deci noi avem, deja avem, sunt, APP-ul este în discuție cu cel puțin 3 companii, pentru că licitația a ieșuat, dar din cauza războiului avem o reticență din partea acestor companii de a veni și de a face, pentru că ei trebuie să vină în Republica Moldova, să obțină acces la documente, însă ținând cont de război este un pic mai complicat. Cred că atunci când vom avea deja mai multă claritate, vom ieși și vom comunica. Deci sunt 3 companii care ar fi gata cu care să realizeze. Se discută și cumva discuțiile sunt mai avansate decât erau o lună în urmă. Dar acum care sunt prognozele? Când va fi gata auditul? Noi credem că acest termen de 1 mai trebuie să fie extins cel puțin cu un an de zile. Pentru că o mare necunoscută este când se va opri războiul.
Atât timp cât acest război continuă acolo, toate eforturile noastre vor fi cumva periclitate de această situație. Și vreau să vă întreb și despre termoelectrica, dacă Banca Mondială a răspuns la solicitarea guvernului de a anula acea licitație și ce urmează să se întâmple în continuare. Ieri am avut o discuție cu Banca Mondială la subiect, cred că astăzi sau mâine vom avea răspunsul final. Răspunsul nu s-a schimbat, contractul și licitația vor fi anulate. Dar cum a primit Banca Mondială această decizie? Banca Mondială cunoștea despre intenția guvernului încă din luna august-septembrie anul trecut, ori noi pe data de 2 septembrie deja am trimis o solicitare ca să revedem acest proces. În discuția pe care am avut-o ieri, și guvernul, și unitatea de implementare, și Banca Mondială suntem pe aceeași linie. Considerăm că este judicios să întrerupem acest contract. Și ce urmează mai departe? Mai departe, Banca Mondială va lucra împreună cu unitatea de implementare și termoelectrica să identifice o soluție de alternativă și, cum am menționat, această soluție de alternativă va fi discutată inclusiv la Consiliul Suprem de Securitate și în momentul când va fi gata, vom ieși și vom comunica. Luni, doamna Gavriliță spunea că în câteva zile va fi gata chestionarul de aderare. La ce etapă sunteți? La Uniunea Europeană. Okay. Bun, nu știu dacă eu sunt cel potrivit să răspund la această întrebare. Știu că, cel puțin pe partea Ministerului care îl reprezint, s-au finisat lucru. Am primit și ieri, dacă nu greșesc, întrebările ce țin de domeniile mele din chestionarul cel de 2000 de întrebări. Deci se lucrează și, din câte cunosc, și doamna prim-ministru și Ministerul Afacerilor Externe au comunicat că în următoarele zile va fi depus acel prim chestionar și în perioada următoare se va lucra și la cel mai mare de 2000 de întrebări. Mulțumesc! Delia Ciocan, NTV Moldova. În cadrul unei emisiuni, primarul capitalei Ion Ceban se întreba unde sunt banii pe care au fost promiși Republicii Moldova de către instituțiile internaționale financiare, dar și de unele state. El a menționat de acel credit din partea FMI de 588 de milioane, de 690 de milioane din partea Uniunii Europene, 100 de milioane din partea României și vrem să știm care este răspunsul dumneavoastră pentru domnul Ceban. Domnul Ceban presupun că a primit și el compensații la gaz și vreau să știe că inclusiv o parte din acele compensații au fost plătite din, spre exemplu, cele 60 milioane alocate de Uniunea Europeană. Eu i-aș sugera domnul Ceban să lupte cu corupția din primărie și să întrebe pe ce se cheltuie banii din primărie, că am văzut recent fotografii cu lucrări făcute necalitativ. Eduard Maciac, politic media. Domnul Spânu, spuneți-ne, vă rog, în cazul în care noi vom achiziționa gaz de la traderi europeni, această achiziționare va fi una zilnică, lunară sau cum? Deci, eu spuneam că Energocom, și iarăși, din păcate, pentru că în 2019 a fost o misiune care trebuia să capaciteze Energocom, să poată să acționeze ca un trader pregătit și competent. Acest lucru nu a fost făcut, iar din luna martie deja este o echipă de experți în tranzacționarea pe piețe a produsului de gaz, care lucrează ca să capaciteze aceste companii. În mod normal, aceste tranzacții despre care spuneți dumneavoastră ar putea să fie diferite. Ar putea să fie zilnice sau pe o perioadă mai lungă, dar asta vor decide acei specialiști în funcție de cum va evolua piața. Evident că dacă într-o zi vom avea un preț mult mai mic decât standardul, din înțelegerile mele este clar că trebuie să cumperi mai mult. În momentul în care vom avea prețuri mari, atunci evident nu se va cumpăra. Da. Aceste livrări zilnice sau lunare, ele vor dura, spre exemplu, perioada caldă anului, dar ce se va întâmpla perioada rece anului? Deci noi, încă o dată repet, Moldova Gaz are un contract cu Gazprom. Acest contract încă nu este suspendat. Atâta timp cât sau nu este suspendat sau nu este reziliat, noi contăm pe prelungirea acelui contract. Dacă acest contract va fi reziliat sau suspendat de către Gazprom, am spus că suntem în faza finală să contractăm acel credit de 150 de milioane de euro din partea BERT, iar în perioada caldă anului, iulie-august, vom face acele rezerve de gaze pentru perioadele de iarnă când
vom avea o situație sau ar putea să apară o situație despre care ați menționat dumneavoastră. Și încă o întrebare, nu luați în calcul o ipoteză că gazul, în cazul în care va fi sistat din partea Gazpromului pe partea dreaptă a Nistrului și va fi livrat pe partea stângă a Nistrului, luați în calcul un asemenea scenariu sau lucrurile sunt un complex dacă se sistează livrarea gazului, se sistează și pe malul drept și pe malul stâng? La moment, orice sistare a gazului se va sista pe întreg teritoriul Republicii Moldova din partea Gazpromului, pentru că contractul de livrare a gazelor pentru, între Moldova Gaz și Gazprom este unicul contract care este la moment. Și încă o întrebare la alt subiect. Spuneți-ne, am avut o informație zilele acestea că guvernul ar fi luat niște bani de la fondul rutier și direcționat pentru pensii. Era vorba de o sumă de 330 de milioane. Vă întreb dacă este așa sau nu și, în general, dacă guvernul va utiliza pe viitor această, să spunem, tendință nu prea bună de a umbla la fondul rutier, a lua bani de acolo și a direcționa în alte domenii. Colegi, stimați jurnaliști, eu am o mare rugăminte la voi. Citiți atent deciziile. Nu mergeți pe speculații făcute chiar și de unii fost prim-ministri, care probabil cei nu citesc. Deci eu chiar vă rog, citiți atent deciziile Comisiei Situații Excepționale și o să vedeți că nu e pentru pensii, în primul rând, e pentru compensații la gaz. Că prima decizie este realocarea, iar următoarea decizie spune că suplinirea fondului rutier. Citiți decizia de luni a Guvernului, în care scrie foarte clar că bugetul se suplinește. Este o procedură bugetară făcută de Ministerul Finanțelor. O procedură corectă și transparentă. Fondul rutier nu are de suferit. Și nu putem vorbi de o practică despre care sau despre care se spune că sau este o minciună. Nu putem. Iar rolul dumneavoastră ca și jurnalist, și nu vă spărați, este să citiți aceste decizii. Înainte ca să discutăm. Și încă o dată, îndemnul acel prim-ministru care crede că este foarte deștept, să citească și el. Iar prinde bine. Vreau să fac o precizare în calitate de vicepremier, dacă puteți să ne confirmați că guvernul, până la sfârșitul acestei săptămâni, va merge la Parlament pentru a solicita prelungirea stării de urgență. Dacă puteți să ne spuneți dacă e adevărat și cu cât. Noi avem astăzi ședința Comisiei Situații Excepționale la ora 1 și cred că după discuția în cadrul Comisiei Situații Excepționale, doamna prim-ministră va anunța care sunt următorii pași. Da, sunt așa discuții că este nevoie de prelungire. Deci este, Comisia Situații Excepționale pregătește un raport și în funcție de acel raport Comisia va decide. Domnul Spână, o precizare mică. Din punct de vedere juridic, care este probabilitatea reală că după 1 mai Gazprom nu va livra gaze? Totuși avem contract pe termen lung. Deci în contractul semnat între Moldova Gaz și Gazprom este acest drept al, repet, este un drept, nu este obligație, a Gazpromului care ar putea rezilia contractul. Rămâne să vedem și să așteptăm decizia lor. Mulțumesc. Și o zi bună tuturor.